Hai cu noi la pescuit. Salut, prieteni! Din nou la pescuit. Astăzi vom face o partidă la clen împreună cu Cosmin. Salut! Și cu tovarășul meu un pic mai timid, Mihai. Din păcate, astăzi n-am nimerit-o apă așa cum trebuie. Am reușit de data asta să prindem margeșul un pic crescut. Apa vine cu destul de mult burian, deci pescuitul e aproape imposibil, dacă vreți. Dar ne-am gândit să ne oprim, să mâncăm ceva și poate între timp, cine știe, argeșul își revine sau pur și simplu băieții de la baraj sunt binevoitori cu noi. Câteva cuvinte, Cosmin, dacă se poate, cu ce ai pescuit, cum ți se pare rău, apa, cam ce fire, cum vezi tu pescuitul de astăzi? Da, am început pescuitul cu gândaci din foam, în speranța că reușim să-i păcălim la suprafață. Din păcate pe apă veneau foarte multe frunze uscate, ne apropiem de toamnă deja. La fel, după care am trecut pe udă, da. N-a fost o soluție foarte bună, apa vine cu foarte mult brădiș, cine știe de pe unde este smuls, se agață de muște, de fire, e un pic cam Mission Impossible ce facem noi. Dar am reușit să păcălim totuși câțiva prindem clenuți, nu foarte mari și nu foarte mulți, dar nu. Câteva cuvinte despre fire, dacă... Fire, eu am dat cu un fir floating, cu ăsta am pescuit la început și cu gândacii de foam și cu udele, e suficient pentru cât de adâncă e apa, e limpede, arată foarte bine, clenii ar trebui să se hrănească, dar cred că îi deranjează ceva. Corect. După care în anumite zone unde considerăm că depășește un metru jumate, am pus un head de microscagit, un OPST Commando Head. Să încercăm și varianta asta. Leader, da, am vrut să încerc muște mai mari, pe ape mai adânci și undeva în zonă de curenți. Eu ce am observat, hai să spun și eu părerea mea ce am observat astăzi, pur și simplu peștii parcă, sau poate mi se pare mie, sunt retrași în zonele apropiate malurilor, dar anumite maluri, dacă vreți, cele cu crăci, cu brădiși, mi s-au părut că clenii ar sta în zona respectivă. Am reușit să ridic cumva la muște ude, ceva muște mai mici, nu am prins mulți și nici mari, dar asta este, sperăm să se liniștească apa și mai vedem. Speranța mare ultimă.